Oameni buni și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Astăzi suntem pe Balkan Drive Zone, iar astăzi o să vă văd învăț cum să faceți un design cum vreți voi. Adică dați la tuning aici. Eu ăsta l-am făcut. O să vă arăt cum l-am făcut. Puteți să vă alegeți ce fotografie vreți. Așa. Și acum să vă arăt. Mai întâi dați la picturile astea, după dați la ăsta și voi o să vedeți ăsta și pe ăsta și pe ăsta și pe ăsta și pe ăsta cu Andronescu. Dacă vedeți acest videoclip, este un joc foarte tare acest joc, Balkan Drive Zone. Da, mai e ăsta așa și carbon. Da, să zicem că nu vă place niciunul și vreți unul cu steagul României sau vreți unul cu altceva. Păi haideți să vă învăț. Uite, deci acum intrăm pe Google. Da, și o să căutăm acum. Puteți să căutați și voi. Puteți să căutați și voi tot ce vreți. Orice poză vreți și gata. Eu o să caut culoare albastru. Culoare. Haide pe ăsta cu 2025. Nu. Stați așa. 2035. Gata. Scriem 2025 și alegem ce poză vrem. Sau de exemplu putem căuta altceva. Putem căuta Opel logo. Depinde ce mașină aveți pe Balkan Drive Zone. Dacă aveți un Opel ca mine, bine, eu am mai multe, am și Logan, am de toate. Am 9 mașini. Acum am cumpărat Opelul, de-aia aveam 1000 și ceva de lei. Și acum luăm și noi o siglă, na, uite. Haideți să o luăm, nu. Hai să o luăm pasta. Și uite, țineți apăsat pe ea și descărcați imaginea. Și acum intrați pe Balkan Drive Zone. Da? Am intrat pe Balkan Drive Zone. Acum dăm pe acest buton, dăm pe Google Photo și acum dăm la Pictures și acum dăm așa și gata, avem o mașină cu o grămadă de sigle de Opel. Puteți să vă faceți cu ce vreți. Adică uitați, haideți să schimb. Hai tot la Pictures și să iau o poză cu acest Logan. Eu acum am o mașină simplă de Logan. Stați așa că o să resetăm size-ul. Da. Și o să puteți să vă mai faceți și altceva. Am uitat ce vreau să caut. Da, stați așa să vedem puțin aici. Da, nu gata, m-am mentit. O să căutăm aici armată. Nu, haide. Nu. Haide să căutăm steagul. Haide Germanii, că și așa Opel o să fabrică în Germania. Stai așa. Da, acum dăm la această imagine. Și ținem apăsat pe ea. Și acum dăm descarcă imaginea. Și acum s-a descărcat imaginea. Așa. Acum intrăm pe Balkan Drive Zone. Și acum dăm la Google Photo iar. Opa, se pare că nu s-a salvat. Așa că noi putem să alegem orice altă fotografie, screenshots. Da, asta e cu Logan de pe car parking. Da. Cum ar fi, putem face puțin troll și să-l punem pe ăsta cu mătamare cafenea.
Sau dacă vă place România, puteți să-l puneți pe acesta. Și da, și în videoclipul ăsta nu o să vă arăt doar cum să faceți un design. Practic, astăzi o să încercăm să fim un taxi. Da, un taxi. Și haideți acum. Nu colorăm mașina, că eu na. Facem colant, căutăm culoare galben. Culoare galben taxi, așa. Stai. Culoare galben. Culoare galben. O să luăm pe ăsta, că seamănă mai de taxi românesc, așa. Descarcă imaginea. S-a descărcat imaginea. Îi punem un colant. Cum pune și zbâr, colantul pe mașină. Da, acum dăm la foto. Știu. O să ziceți că, bă, dar pot să schimb culoare, de ce pui colant? Bă, am pus colant, da. Am pus colant. Bun, și eu de desenat pe mașină, nu știu cum. Și da, am numărul acesta, dar haideți să-l schimbăm. B008-2XC. Gata. Bun, sau nu, hai să lăsăm așa. Uite așa. Nu. Stați, ce județ să punem? Haideți, stați așa. Da, hai să ne schimbăm numărul. Stați așa că mă pun și eu la biroul meu de gaming. Așa, și o să stăm aici și o să... Da, jocul acesta este pe telefon, da. Pe calculator nu merge. Și haideți să ne punem Prahova 110 2XC. Prahova 26. Haideți, Prahova 01 2XC. Sau nu. Haideți să-l punem până D. Așa am și eu la număr. Sau numai, haideți să facem un număr așa. Da, numărul acesta îl am și eu la BMW-ul meu. Da. Bun, acum i-am pus numele. Da, trebuia să fie roșu, dar nu știu cum să-l colorez în roșu. Și eu nu știu cum să bagă modurile, dar dacă o să aflu cum să bagă modurile, o să bag mod de Dacia Logan cu care să aibă logo, să aibă sigla de Logan. Nu să fie cum ar fi Loganul ăsta, fără sigla. Și la Loganul ăsta o să iau unul cu 2 stopuri, care va fi cu... Stați așa, uitați și Opel nostru. Bun, acum o să intrăm multiplayer și acum o să căutăm roleplay poliție, hai de pe ăsta. Și noi acum o să întrebăm lumea cine are nevoie de taxi. Cine are nevoie de taxi, că sunt taxi. Cine are nevoie de taxi? Nu, stați așa că punem aici semnul ăsta. Și haideți să-i dăm pe interior așa. Uitați mă, chiar arată bine Opel Astra. Arată bine, Opel Astra. Astra, nu știu ce-o fi, seamănă cu Astra. Dacă n-am ghicit și sunt prost, nu știu ce-o fi. Dar de ce arată că sunt cu P? Să și asta e manuală? Sau e automat? E cutie manuală. Haideți să vedem.
Cine are nevoie de taxi? Dacă nu ne merge pe Balkan Drive Zone, în următorul episod vom face pe cum se cheamă? Pe car parking, pentru că pe car parking merge mai bine. Și da, am văzut un video și am făcut un videoclip. Dacă vă plac mașinile mele de pe car parking. Și la unii am primit că da, la unii am primit unii mi-ați dat că da, unii mi-au dat hate. Stați așa, să stau. Eu, Mihai, unde ești? Unde ești? Și să știți că fac video pe YouTube. Canalul se numește Mihai Roblox. La Peco. Bun. Am un Opel galben. Am un Opel galben. L-am colantat. Bogat zice, sunteți bine? Da, sunt bine. Da, sunt bine. Da, e foarte frumos acest Opel. Mi-aș pune tabletă, dar nu vreau să pun tabletă. N-ai cum să urci. Atunci, aia e. Fac și eu Taz. Bun, ne-am schimbat cariera. Bă, haideți să ne facem o mașină de Taz. Adică, practic, o să ieșim iar, căutăm pe Google, Taz, imagini. Taz by Emag, what the f... Nu știu care sunt. Bă, da, Tazi by Emag? Nu știu. Bă, Taz Brașov. Bă, Taz Brașov, ăsta e șmecher. Hai să vedem dacă s-a salvat. Da, s-a salvat. Haideți să ștergem astea. Bun. Acum intrăm din nou pe Balkan Drive Zone. Acum o să schimbăm colantul. O să dăm aici, o să dăm la colante, o să dăm la ăsta, o să dăm după la Google Photo. Acum la Picture. Da, mă, dar iar nu s-a salvat, mă, pe bune. Nu, hai să mai vedem o dată. Nu mai facem Taz. Haide, Glovo. Glovo, ăsta luăm. Poate nu merge că... Da, a mers. Bun. Acum intrăm pe Balkan Drive Zone. Acum dăm așa. Dăm la Google Photo. Acum dăm la Pictures. Acum dăm la asta. Și gata, ne-am făcut un design de Taz, de Glovo, dar nu se vede Glovo așa. Așa că eu doar v-am învățat cum să faceți design și na. Da, alte designuri să mai avem. Haideți că eu o să închei aici videoclipul. Acest Opel o să-l lăsăm alb. O să schimbăm numărul de matriculare. Haideți să facem Hunedoara. Da, deci dacă vezi acest videoclip,
Înnebunești. Hunedoara. Hai mă, Hune. Hai, Craiova. Nu, stai. Craiova e Dolj. Dolj 0359. Haideți să punem un număr de numerare. Gata. Bun. Dacă o să mă vedeți, să mă salutați. Cam atât a fost videoclipul. Pa, pa!